Eu mă simt onorat că am fost invitat. La mine problemele pro nu sunt deloc, așa ca să nu creez confuzii. Însă vreau să spun foarte clar de la bun început, eu personal nu am nimic cu proiectul Roșia Montană. Eu am cu grila în care se exploatează resursele minerale ale acestei țări. Și după părerea mea, indiferent că e vorba de petrol, aur, argint, metale rare și așa, gaze, nu merită pentru o țară cu resurse, cu actuala grilă sau pe articulația actualei grile să le exploateze pur și simplu pentru că nu se alege cu mai nimic. Sau pentru a fi mai precis, se alege doar cu mărunțiși. Tehnologia sau procedura sau cum vreți, asta cu redevențe, asta este o invenție colonialistă și e făcută de țările colonialiste pentru cei slabi și colonii. Din această metodă sau, repet, modalitate, cei posesorii de resurse nu se aleg cu nimic. Despre asta este vorba. În cazul Roșia Montană, după părerea mea, există nu mă dau la o parte să spun, o diversiune în ideea de a opune economicul ecologicului. Ori nefericirea acestui proiect, după părerea mea, vulnerabilitatea și precaritatea lui se află în primul rând în domeniul economic. Nu sunt specialist și de-aia nu o să mă implic în această chestiune ecologică pentru că nu o cunosc. Cred că după ce a vorbit domnul Bivolaru, eu nu cred că mai e nimic de spus. Dar nu mă bag în această chestiune că nu mă pricep. Însă s-a creat în mod diversionist, cu dibăcie politică, această idee că dacă reușim să dovedim că cianurile nu sunt foarte rele, îi dăm drumul, domne, la proiect. Păi cu ce ne alegem, domne, din acest proiect? În măsura în care produsul final de acolo aparține celui care îl exploatează și nu celui care este deținătorul resurselor, adică poporul român, nu faci altceva decât să pierzi și să te alegi maximum cu mărunțiși.